Suntem agenția de presă Mediaship. Vă rugăm să ne spuneți ce părere aveți despre activitatea muzicală pe care o desfășurați pe acest vapor. Activitatea noastră, muzica, să știți că de fapt e un paravan. Uitați-vă la acest element venind în România, care trebuia să fie un bun cetățean american și un bun cetățean american care muncește cinstit, e îmbrăcat așa, cu un costum de $1000, pantofi de 1200 luați în sale la $800. În apărarea dumneavoastră, ce puteți spune? Cred că se ocupă... să se vadă... Alo, în apărarea mea... Cred că se ocupă cu lucruri necurate. Lucruri necurate, pachete aduse cu zăpadă și să nu spunem alte... Vrei să te împuști acum? Ce puteți spune în apărarea dumneavoastră? În apărarea mea vreau să se vadă aici că este wireless. Așa, deci se filmează, da? Așa. Și asta funcționează. Așa. Se numește puțin shoot, dar nu e important treaba asta. Maestre, o dedicație specială pentru dumneavoastră. Ești înfocat. Toată viața mea a fost. Înfocatule, cica-laca, cică-că. Toată viața mea a fost. Hai să luăm și lui maestru în interviu. Maestre, să revenim la acea idee cu metro. Da, mi se pare ceva normal să cântăm la metro, având în vedere că aici cu vapor câștigăm circa $3.000-3.500. Nu sunt răi nici ăștia, dar la metro câștigăm încă $4.500, ceea ce aduce venituri de $8.000. Neimposabil. Deci metroul e pentru noi extraordinar, un lucru... Niște prieteni din România au spus că băieții de pe Stinșchi, în America de pe sunt la metro. Dar considerăm o rușine? Nu. Pentru ce să fie rușine, domnule? Este o onoare să cânt la metro. Și mai având în vedere că ne întâlnim cu George Bush... Se cântă greu la metro în America, zi? Se cântă foarte greu, într-adevăr, pentru că cântăm la personalități... Ca lui John Kerry, George Bush. Deci am cântat mama lui George Bush. Am cântat și mama lui George Bush. Și bunica și lui nepotul lui George Bush am cântat. Am cântat. Pentru că știm să cântăm. Lui Iliescu mai cântăm, nu-i mai cântăm. Lui Iliescu cântăm ceva din saxofon și el descrie un versul. E un saxofon de meloman, să sufli în el cu multe la, să-l iei de jos pe tom de bas, să sufli până îți dă pe nas. Iliescu. Mulțumim foarte mult pentru sunetul de la această seară. Maestre, ultimul cuvânt, ca de obicei. Da, îi dorim domnului Ovidiu, care a venit în Delta de la Tulcea, cu un aer proaspăt naturist și absolut, cum se numesc acele roșii care cresc cu bălegar, organice și absolut îi dorim domnului mult noroc și să-i dea Dumnezeu dolari mult mai mulți decât are acum, să ne mai dea și nouă. O întrebare. Ce părere aveți despre acest costum? Da, cu costumul ăsta. Acest costum e făcut după... E furat. Nu. E bine, e furat de la hoți, că altfel n-ar fi costat numai 800 și ceva de $, sau 1000 cât ați dat dumneavoastră. Costumul ăsta e Al Pacino, a fost purtat de Al Pacino în filmul Scarface. Dar găurile unde sunt? De la... Nu știu, că ar fi fost mândru să... Numai găurile. Ăsta e costumul de zi, nu când a fost ucis. Puteți spune ceva despre cămașa colegului dumneavoastră? Se îmbracă pe ea foarte rar. Așa, este foarte frumoasă, trebuie să se îmbrace mai des. Să ne înțelegem că dacă azi e Happy Halloween, o sărbătoare... Se poate filma, așa. Deci o sărbătoare importantă pentru americani, Gicu s-a îmbrăcat cu o cămașă... Odată pe la 2 ani. Odată la 2 ani. Mai înțeles, tragem-o pe caseta să se vadă treaba asta. Odată la 2 ani, mai sus se îmbracă într-o cămașă deosebită. Dar e bine și așa. Noi suntem mulțumiți că este cooperativ. Aici a sfârșit primul interviu și vreau să vă spun că va urma altul. Ce foarte bine la metro. La metro, da, e foarte bine. Pa!